Da, bună ziua și bine v-am găsit. Hello. Eu sunt Andrei. Eu sunt Alex. Și în următoarele 90 de secunde o să vă spunem 6 motive pentru care este musai să alegeți Overnight Band la Nu-ți boteze și chermeze. Cel mai probabil o să vorbim ca la teleshopping. Ești pregătit? Gata, sunt pregătit. Ok, super. Și merge. 1. Overnight Band este special conceput pentru dans și să țină energia cât mai sus posibil. Dar cum facem asta, dragul meu coleg Alex? Luăm doar părțile esențiale din piese, le colajăm și venim pe scenă cu un mashup format doar din ce are mai bun de oferit playlistul nostru. 2. Overnight Band nu este doar despre muzică live, ci despre entertainment 360 de grade. Astfel că venim cu ecrane LED pe care avem sincronizate animații și versuri din ceea ce cântăm, ca să oferim și un hook vizual publicului. Și tot pentru hook vizual. 3. Să nu uităm de lumini. Nu uităm. Luminile sunt perfect sincronizate cu instrumentele de pe scenă. Ele reflectă exact ceea ce se cântă. 4. Vrem altfel de muzică. Avem senzația că se cântă cam același lucru peste tot. Ziceți foarte mulți dintre voi și aveți oarecum dreptate. Tocmai de aceea, în momentul în care am făcut playlist-ul, am ales cu grijă fiecare titlu, astfel încât să venim către voi cu piese pe care le știm cu toții, dar care să vă surprindă în continuare. 5. Tot mai multe locații au restricție de volum. Overnight Band este cea mai bună soluție. La noi, toba este electronică și se poate manipula volumul mai tare sau mai încet, la fel ca la celelalte instrumente. 6. Cu Overnight Band primiți 10 instrumentiști la preț de 4. Alex aici de față cântă la chitară, dar în funcție de piesă cântă și la trompetă și la pian, pianistul cântă și la chitară și la bas, saxofonistul cântă și la flaut și la synth. Eu sunt la voce și fac și glume proaste. Și stop! Asta a fost. Am reușit să ne încadrăm în 90 de secunde. Super. Da, deci 6 motive pentru care să... mă rog, primele 6 motive, da, pentru care să alegeți Overnight Band. Pentru mai multe detalii, sunați la numărul de pe ecran. Nu știu unde o să-l pun Andrei în postproducție. Vă Bine. pupăm. Pa!